Salutare fraților și bine v-am găsit la un nou episod aici de Skywars, un episod mai special la single player pentru că sunt azi solo, nu sunt cu nimeni pentru că prietenii mei sunt plecați. Și am încercat să mai filmez o dată și câștigasem pe Skywars aici. Dar nu mi-a filmat, adică nu mi-a filmat, am uitat să scot imaginea după thumbnail de la livestream și că mă pregătesc să fac livestream diseară, cred. Am promis și eu când promit. Și câștigasem foarte frumos, jucasem bine. Eu nu sunt așa un PvP pro. Mă joc și eu ca să fie bine. Eu să nu... Da, eu sunt palete la jocul ăsta. Să vedem pe care să mergem, fraților. Zic că mergem pe alea. Direct în groapă. Cum am eu? Eu sunt mai așa, mai... ofticos la jocuri. Hai că am dat, dacă e. Hai că am dat, dacă e. Hai că te-am omorât, stai cu minte. Mamă, sunt paletă. Nu avea mă nimic, avea doar astea. Avea scuție, păi de-aia mă rupea pe mine asta. Uite și avea de asta. Ok. Un like acolo pentru acest skill foarte frumos. Dacă merg în jumate, o să mor 100%. Fac pari. Hai să încercăm acum. Place să dau foarte mult. Dacă aș fi nimeri, știi ce zic. Are 22, 20, mă face asta. Mă face. Era full diamond, de dăm chesturi din jumate. Hai, o să facem mai multe. Meciuri, pentru că s-a terminat repede. Mor că mă bag mai repede, adică să mă bat cu ei. Că așa nu e farmecul să stai degeaba. Și că mă uit direct în jumate mai bine, că văd că aici au numai protecții. Dar acum să vezi că n-am enderpăr acum. Uite că l-am. La întâi să ne organizăm și noi o leac, nu? Și eu. Nici un pic de sabie. Uitați ce ghinion imens pot să am în acest videoclip. Hai să vedem. Eu acum ar trebui să mă duc direct în jumate ca să nu mor. Și fix aici să mă duc. Nu era un chest. Serios. Mamă, tactică de gândire. Nu o dai. Hai să... Hai că mi-am pus la căie. Hai mă, bă, mai retardat de fel, mă scuzați. Nu pot să pun? Să mor tu că nu poți. Ok. Un enchant. Oh, nice. Nice. Hai mă, urcă, ești mort. Și mi-am pus baicătă și mi-a dat schimb de fată. Mulțumesc frumos. E unul aici. Hai să punem așa. Și te-am terminat toate. Te-am și fac, te-am făcut muci. Cred că țin pe ăsta mai bine. Ce șobolan urât. Te-am spart, băi, te-am spart. Dacă nu mai spart tu, te-am spart eu. Ce dă mă atâta? What the fuck? Te-am făcut, mamă. Ce dă-te frate atât? Mamă, mai vine încă unul. Ce dă? Eu nu înțeleg cum dădea asta atât la mine. Și băgase regenerare, cred. Pot. Da, mi-am luat și textură forță, să fie aici pentru voi. Uite-l. Cu șobolan. Mai că trag și-o cu arcul dacă e. Hai că mor, gata, mori. Mor și câștig. Nu. Da, win.
Frumos. Baicăt aici, n-am putut să-mi pun baicătă că nu pot să scriu desenat, de-aia sorry. Și oricum mi-a dat skin de fată, așa-l pun. Gigi. Hai să mai dăm câteva meciuri, 3-4 meciuri foarte frumoase, vedem cât am filmat. Bă, da, sper că se vede, nu? Nici nu știu. Hai, m-am dat Inter ăștia, deci e un site cu server foarte șmecher, dar intră prea multă lume. Hai de ce am skin de față? Mă cheamă Cătă poate să fie și unul de față, mă scuzați. Uite, vreau și eu să fiu ca băiatul ăsta sau cu asta. Hai mă frate, serios? Stați puțin că trebuie să cred că asta două ies. Nu? O, toate ar trebui. Toate. Ăsta. Am intrat al doilea. Noi dai. Chest insane. Bă, își vrea să joc și... Normal, dar nu cred că o să vrea. Tot insane o să fie. Uite, vreți insane full diamond, na. Aproape. Fără ce spre da găsesc acum, uite. Dumnezeu, vedeți? Spuneți pe mine dacă aveți tu pe hai. Bun, mă, bă, mi-a dat chest să dă mâță, mi-a dat. Deci ascuțimea asta rupe două. Dar știi ce mi-a dat? Mi-a dat arc care îmi trebuia și... Fuck. Eram sigur. Hai că mor. Bă, ce dau atâta în ei, mă, frate, și nu moare? Bă, n-am văzut ghinion. Cred că am dat lui ăsta la... Da, a avut flame, omul. Hai, mor. Lasă-mă înghețară un puțit. Mamă, stai, că sunt jale. Sunt aici, zici că sunt hibernat. Jur. Bun șmecher asta. Nu știu, o buscărțară aici. Să vedem cum facem noi. Este șobolanești? Mi-ai dat. Nu fi! Nu fi scârbă. Aoleo! Nu pot să fac nicăieri, fraților. Toți mă vânează. Ok, hai, stai. Bun. Iau ăsta. Sănătate instant, ok. Băgăm și un de ăsta așa să avem aici la viteză. Și ne băgăm direct în ei. Uite, în asta mă bag. Fix acum. Mor și tu, hai, lasă-te. Hai, a murit? Cred că a murit. N-a murit, frate. Uite, ba da. Cer și noi aici frumos. Uite ce șobolani împuțiți. Uite, doamne. Ia mă, doamne. Dă-te, bă, la o parte, urâtul drac. Să dăm meciul ăsta. Cred că am filmat destul și am și câștigat. Hai, dacă nu mor, măcar să mor pe asta. Măcar sunt un războinic adevărat, nu? Hai mă, hai. Hai mă că v-am bătut pe toți, stați liniștiți. Fugi tu de mine, dar tot o dau. Tot o dau, stai liniștit.
pot să dau cu Ender Pearl, că dacă dau mă spawneză fix la el și mă blochează. Bă, ce șobolan infect, mai mor, mă, frate, și tu? Mor, mă, Gigi, mă. Stai, mă, cu minte, mă, fraiere. Fugi de mine, parcă zici că e ultimul meci. Gigi, fraților, Gigi. Ăsta am fost, fraților. Dacă v-a plăcut acest episod, nu uitați să apăsați și voi un buton de like, faceți noi 15, 20 de like-uri. Eu am fost Cătă, până data viitoare, bune, pa, pa.